Salutare tuturor, eu sunt Rafael și bine v-am regăsit la un episod de Tokyo Treat. Are sens ce zic? Nu, nu are. Bine v-am găsit la un episod pe canalul meu de YouTube, unde astăzi vom degusta dulciurile din Japonia prin compania Tokyo Treat. Nici nu știu dacă mai e cineva interesat de seria aceasta pe canal, având în vedere că au trecut luni și luni de când nu le-am mai degustat. Cineva acolo de la Tokyo Treat care lucra pentru ei nu a mai lucrat, pe mine m-a anunțat că nu a mai lucrat, că și-a dat demisia sau ce a făcut dânsul și da, nu mi-a mai trimis nimeni cutiile, pentru că eu eram obișnuit să-mi trimită automat în fiecare lună câte o cutiuță. Cam o lună durează de la ei din Japonia până la noi în România să ajungă. Și da, am încercat să contactez altă companie, am zis hai mă să încercăm și altceva în afară de Tokyo Treat, pentru că sunt mai multe, nu am înțeles cu oamenii ăia, m-au dus cu zăhărelul că dă-ne un mesaj, că o să, după aia nu mi-au răspuns, că o să-ți răspundem și am abandonat de tot ideea, am rămas cu Tokyo Treat. Și da, mi-au trimis cam la Crăciun cutia, dar n-am mai degustat-o de atunci până acum. Și partea ironică este că o vom deschide și dacă ne uităm noi atenție aici, ce tematică e asta, băieți și fete? E Halloween! Deci mi-au trimis o cutie de Halloween, cu tematica de Halloween, care a ajuns de Crăciun și pe care o deschidem în ianuarie. Asta este, vom degusta. Le-am zis că trebuia să fie... Le-am zis, bă, băieți, trebuia să-mi trimiteți cu o tematică de Crăciun. Dar mi-au zis că nu sunt destul de important ca să-mi trimite așa ceva, așa că aici ne aflăm degustând dulciuri de Halloween. Oricum. Mă uit așa prin revistă, aici găsești dulciurile ce le conține cutiuța și avem și cu camera aceasta, mă rog, camera focalizează mult mai bine față de cea veche, numai că sper că nu e imaginea foarte strâmtă și audioul nu știu cum se va auzi, dacă se aude ciudat îmi pare rău, pentru că folosesc microfonul meu normal și sper, ăsta e făcut ca să vorbești foarte aproape de el, mă rog, nu e făcut, l-am setat eu așa și în fine. Haideți să începem și noi să vedem cine au trimis oamenii de Halloween, da? Avem aici, de fapt trebuie să mă folosesc de carticică pentru că mereu descrie ce conține să zic pungulița, pentru că nu înțelegi nimic de pe ele. Adică dacă n-ai mai văzut episoade anterioare de mele în care mănânc dulciuri în Japonia, ei bine, eu îți dau asta, iar tu îmi spui ce naiba e aici. Baftă. Ok? Pentru că nu vei înțelege ce naiba scrie. Ideea e că ei au cam același format de cutii, adică, odată, îți trimit chestia asta, care este un fel de party pack, așa se numește la ei, ce conține multe pungulițe. Hai să desfacem și noi una, toate sunt la fel, dacă nu mă încerc, sau poate diferă puțin aroma. Nu știu, ce naiba, parcă niște pufuleți zdrobiți. Mișto mă că focalizez acum cum trebuie. Sfântul Cutter, îl cunoaștem cu toții. Apropo, nu știu dacă v-ați gândit vreodată, dar din perspectiva unui YouTuber sau cineva care filmează, e super ciudat să uiți la cameră. Nu înțeleg de ce, nu m-am obișnuit, nu-mi place deloc, îmi place să mă uit la mine. Adică să... Nu știu, adică voi mă vedeți pe mine, dar vreau să mă văd și eu pe mine, să văd ce naiba se întâmplă pe filmare. Mă simt ciudat dacă mă uit doar la cameră. Și pentru că am două PC-uri, monitorul meu e abia aici. Și eu ca să mă uit la mine trebuie să mă uit așa. Și ciudat pentru că tot tind să mă uit acolo, mă înțelegeți? E puțin dubioasă treaba, dar hai să nu-mi tai degetele aici. Hai să vedem dacă mi este ceva. Am rupt punga și au căzut toate! Iupi, băieți! Am rupt-o fix de la jumătate și mi-a mai căzut una așa din auri. Super tare, ghiciți cine va trebui să facă curat după videoclip. Oh my god, câte au căzut. Am început foarte prost, am vărsat peste tot punga aia, în fine nu mai contează. Are gust de pufuleți puțin mai dulci, dar fără aromă. Nu pot să descriu ce naiba gust are treaba aceasta. Văd că toate sunt în mare parte la fel, toate sunt gălbicioase așa. Le vedeți undeva pe aici. Deci mă gândesc că este aceeași aromă, dar putem să citim și pe cărticică dacă ne interesează. Ne zice Pumpkin Wheat Puffs Share Pack. Wheat adică grâu. Get ready to share the Halloween cheer with this month's share pack. These packs feature rich pumpkin. Oh, de dovleac. Dar nu prea a avut gust de dovleac, chiar dacă aici scrie că are. Probabil are un gust, dar foarte puțin așa, foarte slab, nu puțin. În fine, vom trece mai departe. Aici avem deja un pumpkin de la pe cutiuță, bate lumina de la lampă. Și cred că sunt ceva cartofi prăjiți. Nu? Hai să desfacem să vedem. Cred că se aude destul de tare când desfac punga, pentru că țin aproape de microfon. Dar nu mai contează. Da, ok. Deci wow. Ok, cartofi. Dar e o aromă ciudată.
Wasabi oare? Nu, wasabi e ciudat, nu? Wasabi e destul de dubios. Halloween shrimp crackers. Crackers? Nici măcar nu știu cum să traduc asta în românești, nebun. Shrimp crackers that feature a Halloween design. Oh my god, are gust de pește. N-am mâncat în viața mea cartofi cu gust de pește. Deci pe bune. Habar n-am ce chimicale pun ăștia aici, dar... Prima dată când muști, are gust de cartofi. Dar după aia, 10 secunde mai târziu, simți un gust de la de pește. Ciudat, nu-mi place. Nu știu ce vrea să mănânci așa ceva. Pe bune. Adică, sigur, îmi plac aromele dubioase și așa, dar astea care... Cine ne mănâncă cartofi cu pește? What? Ce combinație asta? În fine. O să-l mâncăm pe Winnie the Pooh! Îl cunoașteți? Ia uitați-vă ce zâmbăreție. Habar n-am și aici, dar se aseamănă cu ce am mâncat mai devreme. Chestia asta. Dar așa arătau și alea mici galbene. Hai, pungile astea mici mă enervează pentru că dar hai, ca să se desface ușor. Asta la altă. Bă, trebuie să tragi cu o putere. Deci sunt sigilate de mamă. Ok. Cine a scos tu aici? Winnie the Pooh. E puțin mai mare bucățica. Ceva în genul. Eu încerc să arăt aici, dar cam ăsta e mijlocul ecranului. Nu înțelegeți. Mare lucru. Asta este dulce. Vom citi la fiecare în parte. Sper că nu vă deranjează. Ca să vedem. Ne zice că chocolate chip cookies. Winnie the Pooh honey. Deci miere și ciocolată. Oh, asta e miere. Și într-adevăr n-are gust de miere. Dar are un gust dulce așa. Și asta fiind cu ciocolată. Cu ciucalată. Hai să-l desfacem. Mereu fac o mizerie totală după ce termin de filmat episoadele de genul acesta. Dar totuși dacă vă plac și așa, puteți să apăsați butonașul de like, să vă și o susținere din partea voastră și să vadă și băieții care sponsorizează episoadele acestea de băieții de la Tokyo Treat, să vadă că apreciați seria și să ne mai trimită cutiuțe. Nu mă sponsorizează cu bani sau ceva, doar cutiuța și atât. Acesta are bucățele de ciocolată pe el. Da, ați mâncat și voi, nu e nimic special. Este un biscuite cu bucăți de ciocolată pe el. Deci absolut nimic special, ați mai mâncat și voi. Nu e nimic wow. Ei mereu trimit toate pachetele, îți trimit chestia asta, care e un pufulete gigantic cu diferite arome. Dorești și tu? Ia o guriță? Îmi place că focalizează foarte bine camera asta. Știți cum sunt astea? Pufuletele ăsta, bă, de fiecare dată când mănânc, are gust de loto cu pizza. Bă, dacă ai mâncat loto cu pizza, știi. E un pufulete... Eu sunt tare curios cum îl descrie aici. Ne zice Umaibo Corn Pottage. Dacă traduceți voi ce înseamnă P-O-T-A-G-E. Fan favorite Umaibo. Și eu știu ce o fi la Umaibo, o fi caracterul, habar n-am de pe ambalaj. Seasonal Corn Pottage Flavor. Potage. Ce înseamnă potage, băieți? Îmi spuneți mie, asta are gust de potage, ok? Nu știu ce e, dar pot să vă spun că am mâncat loto cu pizza și are același gust. Ok. Bun. Mergem mai departe. Acadea? Nu prea am poftă de acadele, sincer. Ready to eat some brains? E o acadee, mănânci creierul, am înțeles. Vedeți că e zombalău. Ok. Settle down all your zombies. The brain is actually part of fun. Halloween lollipop candy is sweet and sour. Dulce și acru? By Chupa Chups. Bă, când eram mic mâncam multe acadele, sincer, dar voi mai mâncați acadele acum? I don't know. Habar n-am. O să se mai târziu, pot mănânc la final. Asta e partea mea favorită. This is my favorite. O dau pe romgleză. Kit Kat. Da, ăsta lăsăm la puțin mai încolo că îmi place. Eu știu deja că e foarte bun. Avem numai bucăți de la ambalajul anterior. Ce-o fi asta? Nu știu, dacă îmi spui tu îți dau 1000 de euro. Spune-mi ce e asta. Spui? O travă, ce-o fi? Nici nu cred că scrie în carticică.
N-am văzut așa ceva. Ba da, mă, scrie. Salt rice puffs. Feel your savory snack craving with this crunchy and satisfying salty. Deci, ceva orez și sare și chestie. Puffs, nu știu cum naiba se traduce. Trebuie să stau mai spre mijloc. Nu știu dacă se observă foarte tare. Ceva sărat. Ca un pufulete mic sărat. Sub o altă formă. Nimic wow. După aia avem chestiile astea. Naiba știe ce mănânc aici, băieți. S-ar putea mâine să nu mai fiu în viață. Dar dacă apare episodul ăsta pe YouTube, cred că sunt în viață. Dar de fapt îmi programez episoadele cu o zi înainte, deci nu se știe. Nu se știe, ok? Hai să desfacem chestia asta. Mi-aduce aminte puțin de cubeti chestia asta. Nu știu dacă ați mâncat. Dacă se vede în interior, ba, se vede. Nu? Invers? A căzut! Una a vrut să scape. Cum ne-a întorc? E camera invers pusă. Aha, acum vedeți. Ok, au căzut și pe aici, nu mai contează. Curăț-o după aia. Hai să punem câteva în mână, așa să vedem. Ce n-ai asta? Au gust de cartofi dulci. Chiar cartof. Une mai multe aici în mână, să vedem. Da. Nimic wow. Cartofi. Dacă ați mâncat vreodată... Era o pungă de chipsuri. Și eu, deci cum e punga în mâna mea, o rupeai de la mijloc, o desfăceai doar din mijloc, nu din capăt, din capete, și erau cartofi prăjiți, ceva de genul. Ok. Așa, trecem peste asta. Ce naiba aici? Ceva cu ciocolată. O cutie, băieți. Chocolate rolls, ce sunt astea? Va trebui să ne uităm pe cutiuță. Pe cutiuță. Da. Uite aici. Sanrio Halloween Papiro. This snack is a tasty chocolate roll filled with a rich almond chocolate. Almond cred că este... Oh my god. Almond e un fel de nucă. Îl desfacem și degustăm. Dacă sunteți și voi interesați de treaba aceasta cu Tokyo Treat, veți găsi link în descriere. Băieții livrează în România și vă puteți customiza voi cutiuța când vă abonați lunar acolo la ei. Poți să te abonezi și doar o lună, de exemplu, să vezi dacă îți place sau nu. Te și întreabă ei dacă îți plac dulciurile mai... dacă îți plac astea dulci, acre, chipsurile poate îți plac mai mult și așa mai departe. Deci aveți link în descriere în caz că sunteți interesați. Am ceva de genul acesta. Tare curios cum iese episod, nu vrea să focalizeze. Ba da, focalizează foarte bine camera. Da. Nu e rău. Nu e rău. Este, imaginează-ți un ecler cu ciocolată în mijloc. Numai că este mult mai... e crunchy așa, partea asta din exterior. Nu este moale, cum este eclerul, de exemplu. Gândește-te la un ecler cu ciocolată care nu e ecler. E Rafael? 2019. Bun. Le punem la o parte. Sunt bune. Ciocolată. Ok. Băieți. Cred că asta e o travă. Cred că asta este o travă. Hai să vedem cine e pe aici. Fuge cartea, domne. Ok. Takoyaki. Ramune. Every Halloween needs a trick. Așa, the trick, crazy Ramune flavor. Dacă îmi spuneți și mie cine naiba este aroma Ramune, v-aș fi recunoscător. Și că este foarte populară în Japonia. What? Fried octopus. Se pare că nu este calamar, băieți, m-am înșelat. Caracatiță. Caracatiță este, domnule, caracatiță, ați înțeles, băieți? Deci eu o să beau aici niște suc de caracatiță, nu e mare lucru, e casual în Japonia, dai așa pe gât una mică de caracatiță prăjită și cam asta a fost, mă înțelegi? Presimt că o să vomit și din păcate nu am un lighean lângă mine,
așa că o să vomit pe tastatura de gaming. Sper că nu se supără nimeni. A căzut o... What the hell? A căzut chestia asta, a căzut că a sărit ceva din sticle, ești nebun? Din capac. Cine naiba? Asta e cea mai mare porcărie pe care am băut-o în viața mea. Ok. O să o mirosim prima dată. Holy shit. Pot să jur că am mirosit asta de... undeva? La o alifie. Are miros a alifie. Holy smokes. Zici că beau spirit. Pe bune are gust de spirit, de... Cine bea o porcăria? De cine are o bilă în mijloc, în primul rând? Tocmai ce am vărsat sucul pe jos și nu-mi dau seama de ce naiba are o gaură fix aici și cred că bila din mijloc, nu știu dacă se foca... ba da. Bila asta din mijloc trebuia să fie sus de tot. Cum naiba îi pui la loc capacul? Sunt prea prostovan ca să mă prind. Dar efectiv nu mai are capac. Adică bea așa. Nu înțeleg de ce vrea să bei chestia asta. Am și vărsat-o aici peste tot. Și doamne ce unboxing ciudat, am vărsat chestia. De 2 ori am vărsat ceva în episodul ăsta. Oh, îi rămăsese capacul aici, mă. Ăsta era capacul. What? Ok. M-am prins de șmecherie. Am înțeles. Mai avem ceva pe aici, băieți. Ăsta... Cred că avem și noi chestie de genul, dar nu știu cum se numește. Cred că și măgura are, dacă nu mă înșel. Bă, ăsta era deja desfăcut. De cine era deja desfăcut? Eu nu mănânc așa ceva, băieți. Ceva în genul ăsta arată. Asta chiar e o travă dacă era deja desfăcut. Că mănânc pâine. Ca un fel de chec. Dacă ai mâncat vreodată. Ceva dulceag. Ce neva mai e și asta? Altă napolitană sau cum vrei să o numești. O groază de chestiuțe. Bă, dar asta, am udat cutia, asta m-a oftit cel mai tare. Am udat cutia, băieți. Ce neva mai e și aici? Hai să aflăm. Ceva în genul ăsta? Mamă, ce tare e! E bun. Dulce. Ca un fel de biscuite. Amarăm ce am aici. Chestia destul de uriașă. Corn sweet, n-am mai citit pe treaba aia ce face fiecare. Hai să o desfacem. Și să vedem ce naiba se întâmplă aici. Episodul acesta clar a fost ciudat. Oh! Aha. Arată ca o pălăriuță. Asta e bun. E ca un chips care e dulce. Vreau să văd ce aromă are. Ia să ne uităm o secundă, dați-mi o secundă. Cutia mare, uite aici. Sanrio Halloween, așa, Papiro. Tasty Chocolate Roll. Nu mă, nu e asta. I-am tot zis plum, dar nu înțelege. Prună, deci are gust de prună treaba asta. Bă, nu prea, dar mă rog. Și ultima noastră cutiuță pe ziua de astăzi și nici nu vreți să vedeți ce mizerie am făcut aici. Presupun că de asta nici nu prea înregistrăm genul de episoade. Avem KitKat. Haide. Bă, nici cu 2 mâini nu o desfac. Nici nu o desfaci cu 2 mâini. Wow! Ești nebun la cap. Oh, și nu e chestia că n-am eu forță, adică câtă forță trebuie ca să desfaci o pungă. Am înțeles. În punga aceasta sunt multe de astea de la KitKat cu diferite arome.
Sau nu, cred că au aceeași aromă. Spuneți-mi voi ce aromă e asta, băieți. Mai bine ne uităm repede pe carticică și ne zice imediat. Pudding. Caramel pudding. Aha. Budincă. Dăm cu ceva budincă. Am băut cu... Am mâncat cu bere, de fapt. Mai țineți minte? La primele episoade? Kit Kat cu bere. Ia. Are... un aspect ca și cum ar fi ciocolată albă. Ok. Este într-adevăr bună. Foarte dulce. Dar nu știu ce să zic. Presupun că are gust de caramel. Poate caramel topit? Dar este într-adevăr bună. Asta e favorita mea. Treaba cu Kit Kat. Și după aia este chestiuța aceasta, care e un chips dulce. Cu gust de prună, cică, dar nu prea are gust de prună. În rest, băieți, cam acestea au fost toate. Asta nu e suc. Adică asta e o travă, nu știu ce naiba e. N-are absolut niciun... N-are gust bun, pur și simplu. Habar n-am cum intră capacul ăsta. Pentru că nu, poate din interior, nu știu, băieți, mă dau bătut. Sticla asta este mult prea dubioasă. Noi o să ne oprim cu episodul acesta aici. Avem Tokyo Treat de Halloween. Ideea în felul următor, nu mai am nicio cutie de la ei. N-am mai luat legătura cu băieții de câteva, cred că de peste o lună. De când a ajuns cutiuța și de când i-am întrebat de ce n-au trimis de Crăciun cu tematică. Ideea în felul următor, dacă v-a plăcut ce ați văzut aici, așa la mișto măcar o dată pe lună, apăsați butonul de like și spuneți-mi în comentarii dacă vă place sau nu ideea. Și dacă să mai facem în continuare sau nu. Cam asta este toată treaba. Dacă vă susținere bună din partea voastră, o să le dau un mesaj și o să îi rog să mai trimită o altă cutiuță. Poate ne ajunge ea de Crăciun, dar nu cred că nu au trimis-o. Deci cred că trebuia să ne trimită de Crăciun și abia pe acum ne ajungea pe la finalul ianuarie. Nu știu. Ce tematică o fi, aia ce ne trimite, ne trimit. De fapt, ce ne trimite ei, ne trimit. Dacă are să zic, nu mai are niciun sens așa de episod. Bun, deci totul este în funcție de susținerea voastră. Dacă nu o să vă susținere, nu mai continuăm și rămânem cu gaming doar pe canal. Vă mulțumesc pentru atenția acordată, iar noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!